viața personală și munca de antreprenor? Unde... Da, iar e mult de discutat la povestea asta. Este normal să vrei o viață echilibrată. Este uman. Orice alegere este și o renunțare. Vedeți, pentru ideea că orice angajator înțelege aceste lucruri. Echilibru între viața personală și muncă este foarte important, pentru că un antreprenor este supus riscului unui dezechilibru în acest sens. Acest echilibru trebuie restabilit constant, așa, din punctul meu de vedere, cum îl obținem. Eu zic alocând timp pentru toate aspectele vieții. Muncă, bani, credință, sănătate, prieteni, distracție. Asta este comunitate, există echilibru în toate. Timp pentru business, pentru familie. De exemplu, și eu activez în diverse organizații de voluntariat, Rotary, în OEVE, Organizația Oamenilor de Afaceri, unde suntem împreună, sigur. Am doi copii minunați, Lavinia, care este la drept, anul 1, și Tony, care e un sportiv anul 1 de liceu. Da. Pot să spun că ei sunt cei care luminează calea și îmi dau energie pentru tot ceea ce întreprind. Ei sunt un adevărat echilibru, să spun așa, în adevăratul sens al cuvântului pentru mine. Ca și echilibru de viață. Sigur că la un moment dat, când vorbim despre echilibru între viața personală și muncă, la un moment dat, asta e părerea mea, dumneavoastră puteți să comentați la ce vreau să vă spun acum. La un moment dat și nu la un moment dat, și munca face parte din viața personală și uneori se identifică, nu mai știu unde este muncă și viața strict personală. Mă refer la sistemele astea, că trebuie să mă evadez, să mă duc la un club, să mă distrez, să ascult muzică. Uneori, iar dacă muncesc din viața mea personală, face parte. Cea mai simplă, planificarea este cheia de succes a business-ului, să spun așa. Că acum că avem liste de priorități, începând cu cele mai urgente, eu așa le iau. Da. Echilibrul de business și viața privată este vital pentru a dezvoltare sănătoasă, proprie, precum și afaceri. Planning-ul trebuie foarte clar stabilit pe aspecte considerate importante. Dacă avem, exemplu, mâine avem o întâlnire importantă de afaceri cu X din Suedia sau mai. Da, da. Nu mergem la cârciumă sau la bal sau la distracție mâine și a doua zi nu avem timp să ne întâlnim, că de fapt știți, eu am fost la bal, n-am avut timp de business. Primordial este business-ul și asta le spun tuturor antreprenorilor, iar revin cu lăsăm deoparte partea cealaltă, că vrem să ne distrăm într-adevăr, că fără distracție iar nu există, da? Dar să nu dăm în exces. Deci, important este business-ul, pentru că noi totodată nu ne avem numai pe noi, avem familia care trebuie, avem ceilalți care familia o numesc și toți angajații care ei trebuiesc într-un fel, ei sunt cei care noi îi dăm. Da, sigur. Ce exemplu dăm? Nu, că până la urmă despre asta vorbim despre echilibru, în sensul că atunci când e de muncă, e de muncă, nu? Cum zice orice om, atunci când e de distracție, e de distracție. Deci asta nu înseamnă că e ca într-o balanță cu două tale. Și nu trebuie să devenim roboți. Exact. Practic să pierdem plăcerea de a trăi până la urmă, că asta este. Eu zic că dimineața e cel mai important moment al zilei, în care trebuie să te organizezi agenda de priorități. Și nu degeaba spune proverbul acela, știți cum e? Cine se scoală dimineața, departe ajunge, da. Relații bune și fericite, și familia, și prieteni, și cu ceilalți, trebuie să primeze starea de echilibru, viața personală și muncă. Și încă o dată revin la succes, succesul de la business-ul pleacă de la individ și raportarea acestuia în echipă. Dacă echipa este șubredă, nimic nu merge. Și trebuie să existe un echilibru și aici. Chiar dacă unul e mai puțin dezvoltat, ca într-o balanță să fie amândouă tale, dar găsim un echilibru. V-ați văzut, o echipă, unul e mai bun, altul e mai ca și în echipa de fotbal. Da, da. Dacă altul marchează, altul... Da, forța o dă... Exact. Trzeba wykonać teraz. No. Trzeba pamiętać o tym, żeby zachować balans pomiędzy pracowaniem a życiem prywatnym i mieć jakąś swoją czynność, czy to będzie sport, ja na przykład gram w siatkówkę i to jest ważne, żeby mieć jakąś czynność, która zupełnie odwraca uwagę od tego, co się robi. To wtedy to jest taka, wydaje mi się, że wpływa pozytywnie na myślenie. Un po' di rottura in cui abbiamo comunque tutti deciso di darci degli orari
poi flessibilissimi, però io ad esempio perlomeno non torno mai, a parte rari casi, a casa più tardi delle 7 di sera, ecco. Abbiamo deciso io e l'altra mia collega di prenderci 2 pomeriggi a settimana, quindi io non lavoro tutti i pomeriggi, non lavoro tutto il giorno, tutti i giorni, ma 2 volte a settimana io alle 4 finisco di lavorare. Questa è stata una richiesta che è stata fatta proprio fortemente da noi donne del gruppo, per permettere insomma anche di avere una vita privata e familiare soddisfacente, ecco, anche perché poi questo aveva creato anche dei problemi poi anche sul lavoro, perché comunque stress, nervosismo, ansia, anche dal punto di vista economico, perché comunque lavorare tutti i giorni, tutto il giorno, vuol dire anche per chi come noi non è di Arezzo e non ha i nonni qui, pagare babysitter tutto il pomeriggio e quindi un terzo dello stipendio va alla babysitter, e quindi ci siamo dati, ecco, questa organizzazione dei tempi. Un'altra cosa En molto... el 2016 empezamos a las 8:30 y acabamos a las 6. Entonces eso te permite, digamos, tener más vida o realizar otras actividades fuera de lo que es el día a día. Per l'experiència que he tingut, es pot, has de tenir en compte certes coses, és difícil, a vegades és difícil, sobretot quan estàs arrencant un negoci. No hi ha fórmules màgiques, no s'hi val dir que he emprès, he muntat una empresa i bueno, sóc el meu jefe i entro tard o plego d'hora i estic allò vivint molt bé amb la meva dona tranquil i que em portarà poc sacrifici, no. Quan emprens i tens certa ambició professional i vols crear un equip maco i una empresa sana i que prosperi, et demana molt esforç i l'esforç al final són hores perquè ningú té aquesta capacitat d'en una hora treure-li el màxim superrendiment, no? Aleshores, hi ha èpoques i períodes que clar, el teu entorn familiar ha d'estar molt conscienciat, ha de compartir el projecte professional que tu tens, és a dir, entendre'l i acceptar-lo, perquè és l'única manera que acceptin a vegades que puguis passar menys temps amb ells. De totes maneres, tots són èpoques, no hi ha ritmes de vida.